Salutare toată lumea, numele meu este Alberto și filmăm o serie de Hay Day. Avem level 16, avem și eu oi. Nu mai am făcut serii cu jocul ăsta. Să fac și acum. Oile mereu norul la o stea. O meri. Facem care pentru face, avem ave, da. Aici. Pentru capre avem, pentru găină avem, aici, pentru pești nu avem, pentru găină avem. Un joc vechi. S-a făcut. Facem asta. Asta o șterg. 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 Asta o las. Așa. Hai să mai facem unul de asta. Mulți. 20 de minute. 3 ore. Și prietenul meu Codruț. Tati. Codruț ca dinainte. Are level 10. Asta e colegul meu, Denis. Asta e prietenul meu. La el cutiuțe, că mereu are. Uitați. Mereu are. Pot să mai iau oaie. O oaie cât costă? Ia. Nu știu. Abia și să trec la level 39 să am albine. Nu știu. Pe mine, dacă vreți să mă întâlniți, dați la prieten, dați la partea asta. Mă chem aici, your tag. Uite aici. Nu, cu or, după aia, mare tot. C, U, Q, J, P, R. Și mai dați sec. Și uite, așa mi-e scris. Vedeți. 8, după aia mari. R, C, U, Q, aici, așa, J, după aia, Doamne,
Deci ce am făcut? Stați un pic aia de la capăt. 8. O să scriu dați share și mă întâlniți aici. Deci vă dați add friends și eu când mă uit așa, dau add friends aici și mă întâlniți aici. Cum sunt eu cu Codruț. Ca să vedem cum acum cred. Rețel. Ne întâlnim după ce se termină reclama asta. Am revenit. Ce am făcut? Stați un pic. Așa. Să vedem. Porcii de nu mai mănâncă. Asta ce ne trebuie. Să punem niște bere. Mi-a luat deja. Cum se fac banii de mine. Cine mai vrea să ia? Și le pun și astea. Puneți în comentarii. Trebuie să dau mesaj, să dau 15 de astea. James-uri să stea o zi să-i dau să las. Știu. Ne aștept. Fac banii. Și acum o să mă duc și bă, fără un ban nu se poate. Fără un ban. Știi și pe Codruț, care vorbește urât. Lasă-mă că ăsta este țiței.
stăm un pic. Să scrieți comentarii dacă ei vă joacă aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Dacă îți trenea seria asta 3-4 like-uri, o să postăm și pe nu știu câte oară, o să postăm și pe cealaltă. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să subscribeți.